care iubiți și prea cinstiți părinți, iubiți credincioși, am săvârșit în seara aceasta vecernia cu litie închinată Sfintei Mare Mucenice Ecaterina, mireasa lui Hristos, o vrednică uceniță a Maicii Domnului. Tocmai în această seară, când sărbătorim, facem și odovania praznicului intrării în Biserică a Preacuratei Maicii Domnului. Am sărbătorit luni intrarea în Biserica Preacuratei Maicii Domnului, care intrând la vârsta de 3 ani în Templul Sfânt din Ierusalim, intrând în Sfânta Sfintelor, ca să se sfințească, s-a pregătit încât să devină ea o Sfânta Sfintelor, să devină Cer Cuvântător, Rai Cuvântător, în care l-a primit pe însăși Dumnezeu în sufletul și în trupul ei. Și astfel, prin ea, s-a realizat mântuirea. Ea a fost acea mână întinsă de oameni spre Dumnezeu, care a spus la Dumnezeu, care întinde mâna spre oameni. Dumnezeu întinde mâna spre noi și caută mereu omul pierdut, dar trebuie și omul să se întoarcă spre el. Și Maica Domnului a fost acea mână care n-a obosit niciodată stând întinsă spre Dumnezeu. Ea este singura ființă care nici o secundă n-a fost ca să nu-L aibă pe Dumnezeu în minte. De aceea, stând în Sfânta Sfinților, mi-a arătat chipul adevăratului slujirii lui Dumnezeu, chipul adevăratului slujitor al lui Dumnezeu, și acolo, de la vârsta de 3 ani până la 15 ani, până de 12 ani, s-a pregătit ca să îl nască pe Domnul Hristos. Ei, așa cum vă spuneam, seara aceasta se face o dovadă acestui praznic, plin de lumină, și am început sprăznuirea Sfintei Mare Mucenice Ecaterina, una dintre miresele lui Hristos, dintre Sfintele Mucenice și Ucenițe ale Maicii Domnului. Sfânta Ecaterina s-a născut la anul 284 sau 286 în Alexandria Egiptului, ca prințesă sau principesă în casa împăratului Constanțiu Costa. Acest împărat era păgân. De asemenea, soția lui era păgână. Și au crescut-o pe Ecaterina, care era o principesă foarte, foarte frumoasă și foarte, foarte inteligentă, cum s-ar spune astăzi, supradotată, au educat-o la toate școlile timpului. În Alexandria Egiptului exista o universitate care concura cu celebra Școala de Filozofie a lui Platon din Atena, Universitatea lui Platon din Atena. Și acolo ea spune că atât de mult a stăruit în științe, încât știa toți filosofii pe de rost, toți oameni de știință ai antichității, încât uimea pe toată lumea cu istețimea ei, cu putere de pătrundere, cu logica ei, cu argumentația ei. Și de aceea, când avea deja vreo 16 ani, deci ar fi fost prin anul 300 de vârsta mării tatălui, și veneau pețitori, nu își găsea un mire potrivit, un mire pe măsura ei. Veneau princi, veneau fii a unor mari dregători, fii a unor mari demnitari, a unor băieri, și nu găseau nici într-unul, ea nu își găseau un partener de dialog și pe care să-l iubească. Până la urmă, ea, văzând că eșuează în orice discuție cu viitor pretendent la căsătorie, i-a spus mamei sale și a spus tatălui său: eu, mamă, nu mă căsătoresc decât cu acela care îndeplinește trei condiții. Să fie cel puțin la fel de frumos ca mine, așa cum v-am spus că era de frumusețe individuală, să fie la fel de bogat ca și mine, ea era fică de părat, principesă, și să fie la fel de deștept, de înțelept ca și mine. Și la aceste trei cerințe, aproape toți pretendenții, inclusiv împăratul Maximian a cerut o căsătorie la un moment dat, toți cădeau acest examen. Și atunci mama ei, ne spune hagiograful, a căzut și ea într-o aplicare. Fata aceasta, într-adevăr, este deosebită, nu e plăcută ca ea la mine. Dar iată că nu este deosebită de mine. Este deosebită de mine. Și că totul ea a căzut tare. Și atunci mama ei s-a dus la un creu creștin, la un duhovnic, acolo și a cerut sfatul. Și acest duhovnic, foarte înțelept, foarte iscusit, și-a propus ca să o tămăduiască sufletește, să-i tămăduiască durerea ei sufletească și oarecum să o vâneze pentru Hristos.
și a dus-o mama ei la acest duhovnic. Ei, duhovnicul i-a arătat o icoană cu Maica Domnului și a spus: iată, eu știu pe această maică care este împărăteasă. Ea este maica unui mare împărat, care este cel mai mare împărat din lume, cel mai frumos, cel mai deștept, cel mai bogat. Și iată, vorbești cu ea, poate că îți face cunoștință cu fiul ei, ca să ai șansa să-i cunoști pe fiul ei, care este un adevărat, poate fi un adevărat mire, care să răspundă la pretențiile tale. Și ea s-a bucurat foarte mult și s-a rugat. I-a spus: uite, postește o săptămână și postind 3 zile, n-am mâncat nimic, s-a tot rugat. După o perioadă de post și de rugăciune, i s-a arătat într-adevăr Maica Domnului cu pruncul Iisus în brațe. Și ea atât a fost de fericită când a văzut pe prunc cât este de frumos, de luminat. Era Fiul lui Dumnezeu. Încât sufletul ei s-a topit de dragostea lui. Și i-a spus: iată, cu adevărat, ar fi vrednic să-l iubesc. Și Maica Domnului i-a spus trupul Iisus: priviți pe Sfânta Ecaterina, privește, fiul meu, această fecioară. Nu este nicio o fecioară pe pământ mai curată ca ea, mai înțeleaptă ca ea și mai frumoasă ca ea, mai bogată ca ea. Iată-o mireasă. I-a zis Maica Domnului Iisus. Iar Domnul Iisus i-a spus: mamă, să știi că nu-mi place această fată, că nici nu-i frumoasă, nici nu-i bogată, e și urâtă, e și proastă și nu vrea deloc să privească spre ea, privea tot timpul în altă parte. Și atunci Ecaterina Fecioara, în prima oară în viața ei se întâmpla așa ceva, ea care era atât de iubită, de adorată, de adulată de toți care o priveau, încât a căzut în întristare și s-a rugat și mai mult. S-a dus la mama ei, mama ei s-a dus la duhovnic și a spus: ce să fac, mamă? Și atunci duhovnicul i-a spus: iată, postezi de 40 de zile, roagă-te și botează-te, pentru că el nu te vrea, de aceea spune că ești urâtă, ești proastă, ești săracă, pentru că nu ești luminată cu Sfântul Botez, nu ești luminată cu înțelepciunea Lui, nu ești îmbogățită cu Harul Lui, nu ești înfrumusețată cu frumusețea Sfântului Lui. Și iată, de aceea nu te dorește. Și ea s-a dus, s-a botezat, după ce s-a botezat, aproape 8 zile a stat numai în contemplare și în vedenii, pentru că era atât de curată, și mergând s-a rugat din nou Maicii Domnului și s-a arătat Domnul Hristos prunc în brațele Maicii Domnului și privea spre ea cu mare dragoste și spunea: iată, mamă dragă, acum cu adevărat mi-am găsit mireasă. Acum cu adevărat o iubesc pe Ecaterina și o iau ca mireasă să fie logodnica mea în vecii vecilor, să fie mireasa mea. Și o iubesc că e frumoasă, e curată, e luminată, este bogată cum nu este alta lume. Și atunci Maica Domnului i-a pus pe mâna Sfintei Ecaterina un inel. Un inel de aur cu o inimioară pe el. Acel inel era semnul logodnei între ea și Domnul Iisus Hristos. Și într-adevăr Sfânta Ecaterina s-a logodit pe la vârsta de 16 sau 17 ani cu Domnul Iisus Hristos și este simbolul sufletului curat, a sufletului desăvârșit, feciorelnic, nepătimaș, pur, desăvârșit, în logodna lui cu Hristos, într-o nuntă mistică, într-o nuntă veșnică, intrarea în cămarea nupțială a nunții veșnice, care nuntește în iubire sufletul cu mirele Iisus Hristos. Ei, după aceasta, ea a trăit foarte fericită și a închinat toată viața ei, sufletul și trupul, fecioria ei, lui Iisus Hristos. Dar fiindcă era acea perioadă grea a persecuțiilor care a ținut din 306 până 313, a început o plută persecuție în Alexandria, chiar inițiată de împăratul Maximian. Și a fost cercetată și Ecaterina. S-a auzit că Ecaterina s-a făcut creștină și nu vrea să se mai căsătorească, ci vrea să rămână fecioară în vecii vecilor. Și atunci, inclusiv împăratul Maximian a pețit-o și alții și-au dorit-o, și-au încercat în toate felurile ca să
o despartă de Hristos, o despartă de trăirea aceasta ei mistică, care trăia o luptă cu Hristos nesfârșită în inima ei, din iubire cu mirele Iisus Hristos. Și n-au reușit. Împăratul atunci, împreună cu tatăl ei, bineînțeles, care era guvernator al Egiptului, era și el un împărat peste Nordul Africii, au adus 50 de filosofi, cei mai înțelepți filozofi din vremea lor, din vremea ei, și au, într-o discuție publică, au discutat cu Sfânta Ecaterina despre credință, cu argumente pro și contra credinței, crezând că acești filozofi o să o întoarcă pe Ecaterina de la credință, o să aducă argumente ale filozofiei cu bine, încât ea o să renunțe până la urmă la credință, mai ales că dacă va fi umilită public, nu va putea să argumenteze credința, să susțină credința. Ei, nu s-a întâmplat așa că Sfânta Ecaterina, care a fost o studentă de excepție la filozofie, a fost atât de strălucitoare în această dispută publică în fața mii de oameni. Deci cei 50, aproape 100 de filozofi, ea singură și aproape un amfiteatru cu mii de oameni care se stau. Încât prin elocința ei, prin argumentația ei, dar mai ales prin credința ei și prin harul de la Dumnezeu care îl avea, i-a biruit în cuvânt pe acești 50 de filozofi. I-a biruit pe toți, dar numai că i-a biruit. Deci în cuvinte, cât argumentele ei au fost întotdeauna peste argumentele lor. Și i-a și convertit. Harul ei, puterea harului care îl avea în sufletul ei, în cuvântul ei, i-a convertit, i-a făcut credincioși și pe ei. Și atunci împăratul, spătându-se foarte mult văzând, a condamnat-o la moarte prin tragere pe roată, iar pe ei, pe toți i-a condamnat la moarte, pe toți acești 50 de filozofi. Toți au murit mucenici, foarte mii de oameni s-au întors la credință, deci ascultând discursurile ei, se converteau câte 1000 de oameni pe la credință. Atunci s-a mai întâmplat la viața Sfinte Irina, care convertea câte 5-6 mii de oameni la un discurs. Deci Sfânta Ecaterina, acolo mii de oameni, în special din mediul intelectual, fiindcă era o intelectuală desăvârșită, o tânără erudită. Și după aceasta a fost condamnată la moarte. Toți acei filozofi cu mare bucurie au primit moartea martirică, deci a fost decapitat, iar ea a fost urma să fie frântă cu roata. E roata aceea cu țet, cu care este pictată și în icoană, s-a frânt când s-a atins de trupul ei. Deci atât har a pus Dumnezeu în ea, că numai când s-a atins roata, călăul cu roata, și s-a sfărâmat roata. Și atunci n-am mai știut ce să facă cu ea, și împăratul Maximian a dat ordine să-i taie capul la anul 307, se pare, 25 noiembrie, când avea vreo 18-19 ani, și așa a devenit muceniță mireasa lui Hristos, Sfânta Ecaterina. Trupul ei, prea curat, feciorel, dintre care spune că nici n-a curs sânge la moarte, ci la fel ca și la Sfântul Pantelimon, a curs lapte, ca un fel de lapte, un fel de mireasmă, ca un fel de mir alb a curs din trupul ei, au uimit toată lumea, încă 2 sau 3 mii de păgâni s-au convertit la credință și trupul ei, spune hagiograful, că a fost dus de îngeri în muntele Sinai, la cota 1600, acolo este un vârf cel mai înalt, 1600, 2650, numit Sfânta Ecaterina, vârful Sfântei Ecaterina. Și acolo, mai târziu, mai întâi Sfânta Elena, iar mai apoi Sfântul Împărat Justinian, în secolul 6, până la 500 ceva, a construit Marea Mănăstire Sfânta Ecaterina din Sinai, care este una dintre cele mai mari și mai frumoase mănăstiri din istoria Bisericii și a Ortodoxiei, care funcționează de peste 1500 de ani. Acolo se găsește un codice, numit Codex Sinaiticus, adică o Biblie în original, în limba greacă, așa cum s-a scris, inclusiv Septuaginta, tradusă cu câteva sute de ani de cei 70 de învățați evrei în limba greacă, textul original păstrat. Se găsesc icoane foarte vechi, este o bibliotecă, se găsește piatra, numit rugul cel nears, acolo cel rug în care Moise a văzut rugul cel nears pe Maica Domnului, de fapt focul care ardea și nu se mistuia, care simboliza pe Maica Domnului, care a primit focul Dumnezeirii. Și până astăzi, acolo, lângă altarul Sfântului Rug, unde se intră și astăzi de scurt, există moaștele Sfintei Ecaterina. Sfântul Iustinian a făcut această mănăstire
am urmărit, am forțat, a făcut o fortificație cu ziduri foarte înalte, foarte groase, ca să nu fie atacată de arabi, de beduini, pentru că acolo este lumea islamică și a fost atâtea invazii. Și până astăzi de s-a păstrat și se păstrează boastră de acolo. Trupul ei a rămas întreg, neputrezit. Ați văzut poate prin icoane, prin reviste, la televizor, prin internet, cum degetele ei, foarte delicate, se văd de 1700 de ani, a fi și acel inel de aur, cu o inimioară pe el. Ei, toți închinătorii care merg acolo și se închină la moarte de Sfintei Ecaterina și sărută trupul ei, moarte de ei, primesc un inel de argint, după modelul acelui inel pe care îl poartă Sfânta Ecaterina pe lună, primit de la Maica Domnului. Așa cum am spus, ea este simbolul sufletului creat de Dumnezeu, curat, cu daruri împărătești, adică cu bogăție desăvârșită, cu frumusețe desăvârșită și cu înțelepciune desăvârșită. Așa ne-a creat pe Dumnezeu pe fiecare, fii de împărați, dar fii la feminin, cumva, mirese, trupul, psicheul și soma, sufletul și trupul, limba greacă, sunt la feminin, doar logosul la masculin, adică Fiul lui Dumnezeu, pentru că sufletele noastre sunt făcute pentru unire mistică cu El, pentru unire de iubire cu El în vecii vecii. Dar Sfânta Ecaterina este simbolul desăvârșit acestei nunți mistice, acestei iubiri. Și aceasta este o mare sfântă ajutătoare, vindecătoare, este o protectoare școlilor teologice feminine, a seminarilor teologice, seminarul nostru de Apristopul este pus în ocrotirea Sfântei Ecaterina, și o crotitoarea femeilor intelectuale. Așa cum este Sfântul Ioan Gură de Aur, Vasile cel Mare, și eu teolog, sunt sfinții ocrotitori ai școlilor teologice, ai teologicilor, Sfânta Ecaterina este ocrotitoarea feminină a slujitoarelor Dumnezeu, a călugăriților, a elevelor, a studenților care caută pe Dumnezeu. Este o mare făcătoare de minuni, dar în special ea are acest dar de a vindeca bolile psihice. Ea este ocrotitoarea celor cu boli de nervi, cu multe boli psihice și chiar psihiatrice. Deci Sfânta Ecaterina este o mare ocrotitoare. Deci eu vă îndemn să citiți, poate că îl vom citi și noi mâine seara, dar nu este Sfântul Marcul, iată că nu-i fel. Dar cândva o să citim Acatistul Sfântei Ecaterina, că este foarte, foarte frumos, să-l citiți Acatistul Sfântei Ecaterina, să vă rugați ei, să-i citiți viața ei și să cereți ajutorul ei, pentru că ea luminează sufletul, luminează mintea, luminează inima, umple de iubire față de Dumnezeu inima și întărește credința. Și ne duce cu înțelepciune pe care aceasta a jertfirii pentru Hristos cu mare dragoste și mai ales ea ne ajută la vindecările bolilor sufletești și trupești, pentru că, așa cum am spus, ea a fost o tânără desăvârșită și mental, și la inimă, și la voință. Cu o voință desăvârșită, cu o inimă desăvârșită și cu o minte desăvârșită și s-a dăruit lui Hristos cu toată plinătatea ei. Și acel lucru, dăruirea aceasta lui Hristos pe care a făcut-o, a făcut-o una dintre cele mai mari sfinte ale Bisericii. Spune că face parte din cele 12 sfinte fecioare, mucenițe și cuvioase care fac parte din soborul Maicii Domnului în cer. De aceea ne rugăm Sfântei Ecaterina, îi zice, Mielușeama ta, Ecaterina, Iisus se strigă cu mare glas, pe tine, milele meu, te iubesc, pe tine, căutându-te, mă chinuiesc. Și pătimesc pentru tine și sufer pentru tine și mor pentru tine ca să ies pentru tine și ca o jertfă fără prihană, primește-mă pe mine, ceea ce cu dragoste mă jertfesc ție, pentru rugăciunile ei Hristoase, mântuiește sufletele noastre. Amin.